Una dintre cele mai mari sărbători, botezul Domnului, sărbătorit în fiecare an pe data de 6 ianuarie, a adunat în bisericile romașcane zeci de credincioși, catolici și ortodoxi, care, cu mic cu mare, au participat la Sfânta Liturghie. Pentru ca fiecare credincios să se poată întoarce acasă cu aghiazmă mare, la Catedrala Arhiepiscopală Sfânta Cuvioasă Parascheva din Roma au fost aduse butoaie și vase care au fost umplute cu apă. Deci am putea spune că sărbătoarea botezului Mântuitorului nostru Iisus Hristos este sărbătoare de familie sau a teofaniei, o sermare, o întrecire, o solemnitate a Sfintei Treimi. Pentru că la botezul Mântuitorului s-a arătat întreaga Sfântă Treime și s-a arătat toată lucrarea Sfintei Treimi. În lumina botezului și în dimensiunea domnicească a sărbătorii de astăzi învățăm ce înțelegem, de ce botezul se sărbătorește în numele Sfintei Treimi. Când copilul este băgat, este afundat de preot, spunem, se botează Domnul Dumnezeu pentru că Tatălui și al Fiului și al Sfântului Duh. Aceasta este formula de botez. Mântuitorul însuși, la sfârșitul Evangheliei după Matei, care am auzit o zile acestea ieri, înainte de a se înălța la cerul poruncesc, a fost să meargă, să învețe credința și le spune la toți apostolii, mergând, învățați toate neamurile, botezându-i în numele Tatălui și al Fiului și al Sfântului Duh. În ziua minunată ție, reînnoiește în noi zborul viu al Harului Tău. Prin ea să fim apărați de orice rău suflete și trupesc, ca să ne putem apropia de tine cu inimi curată și să ne învrednicim de mântuire veșnică prin Hristos, Domnul nostru. Dumnezeul atotputernic, la porunca ta, profetul Elizeu, a aruncat sare în apele nesănătoase și ierea și poruncește ca oriunde se va stropi cu apa în care s-a pus sarea binecuvântată să fie alungată toată uneltirea celui rău, iar prezența Duhului Sfânt să ne ocrotească neîncetat prin Hristos, Domnul nostru. La finalul slujbei, credincioșii s-au îmbrâncit pentru a lua apă sfințită. Cum în acest an a nins de bobotează, tradiția spune că vom avea o iarnă lungă și grea.